Pe ce loc ai ieșit? Nu mai știu. Pe 3. Ești mulțumit? Foarte mulțumit pentru că mai prind o calificare cu Cioată și cu Luchilan. În semifinală? Pe 3. Da, foarte important. De-aia ai vrut să joci semifinală. Exact. Ca să poți să ai onoarea să nu te califici, nu? Exact. Cum a fost la concurs? A fost foarte frumos. De fapt, n-a fost foarte bună, dar la Pentru tine sau pentru alții? foarte frumos în general. Nu, n-au rezultatul. Da, pentru mine n-a fost bine. Așa. Partida cea mai grea? Un pic probabil și ea și cu tine. Partida cea mai ușoară? Au fost toate la fel de... La anul? Pe ce loc ești? Primul nu îți dai seama. Îmi doresc ca primii 6 să nu poată participa la campionatul mondial. Din motive de sănătate. Din motive de sănătate, accidente, etc., etc. De ce? Da, de ce? Să pot participa eu, să reprezint țara. Și toți jucătorii de god din România. Să fiu oglinda acestor minunați colegi. Și pe ce loc o să ieși? La mondiale? Da. Nu știu cine va participa. Depinde. Gata, time out. Zine câteva cuvinte, Titi. Păi, ce să mai zic? Am luat locul 4. Bravo! Am fost primul sub linie și primul peste linie, depinde de care linie. Bravo, Titi. Pe cine ai bătut azi? Azi am bătut pe Ionela, pe George Pe Ghețu. și atât. Și ieri am bătut pe Lucian și gata, astea sunt 3 puncte. Și la cine ai pierdut, Titi? Am pierdut la Dragoș, am pierdut la Popicu, am pierdut la Cornel și la Liv. Asta e, ghinion. Da. Pa! Pa! Și cum a fost?